Arta creștinismului, sau mai bine zis, capodopera prin care dumnezeirea a revoluționat lumea, rezidă într-un scurt, dar plin de sens deziderat. Atunci când îți adâncești gândurile să privești cu atenție și diligență esența și natura Creatorului nostru. Citez: purtați-vă sarcinile unii altora și veți împlini astfel legea lui Hristos. Am încheiat citatul, cules din epistola lui Pavel către Galateni. Cu ceva timp în urmă, mi s-a adresat o întrebare stranie pentru cultura în care ne trăim prezentul. Și anume, cum cred eu că ar arăta o lume ideală? O lume în care să domine pacea dumnezeiască, acea pace izvorâtă din compasiunea omului pentru semenii săi. Privind spre efervescența civilizației contemporane, desigur, această întrebare capătă dintr-o dată o tentă atât de idealistă în mintea omului postmodern, încât cel mai probabil este trecută repede cu vederea și lăsată să se prăfuiască pe raftul aspectelor fără prioritate ale vieții, ale societății de astăzi. Ce mă face să afirm asta? Ei bine, lumea în care trăim nu mai are timp de alocat gândirii și înțelegerii aspectelor vitale ale vieții. Prinsă în vârtejul imprimat de tehnologie, omenirea își învață copiii acea artă ciudată a trăirii clipei, învâlvătaia apriga sentimentelor și emoțiilor în detrimentul logicii, analizei și sensului. Este așadar vremea în care omul, condus de emoții, nu mai dorește altceva decât să fie lăsat în pace, în pătrățica lui, acolo unde să poată experimenta și agonisi cât mai mult și doar pentru propriul beneficiu care să-l facă să se simtă bine. Citind însă atent textul pe care Biblia îl scoate astăzi din colecția de învățături și ni-l oferă spre analiză, remarcăm faptul că secretul echilibrului și perfecțiunii în relații stă tocmai în sacrificiul de sine. Și nu oricum, ci sacrificiul care să le dea celorlalți starea de bine, să-i facă să le fie bine. Vă închipuiți o lume în care fiecare om se sacrifică exclusiv pentru ceilalți și nu pentru sine însuși? Acolo nu va mai fi ură, nu va mai fi minciună sau violență, nu va mai fi neajuns, căci fiecare își va da toate silințele să-l ridice pe celălalt mai presus decât pe sine însuși. Acolo va fi în fapt expresia raiului pe pământ. Una pe care noi este muzai să învățăm de pe acum să o punem în practică. Pentru că acolo nimeni nu va mai fi trântit la pământ pentru ca să rămână jos și noi să ne ridicăm. Noi, în fapt, ne vom da toate silințele să îi împingem în sus pe toți ceilalți și fiecare va face lucrul acesta. Meditând astăzi așadar la această capodoperă a gândirii divine, investește-te și tu în a experimenta și exprima în lume noblețea dumnezeirii, aceea care radiază din sacrificiul de sine. Este un exercițiu bun pentru împărăția care stă să vină. Da, este idealist și da, pare complet ireal, dar totul stă în decizia noastră. Totul are un început. Îndrăznește așadar să crezi, scriindu-ți mare pe frontispiciul propriei vieți, acel slogan frumos al biruitorilor. Și anume, purtându-ne sarcinile unii altora, vom împlini cu prisosință legea lui Hristos. Fiți binecuvântați!